haine îți trebuie? 3 categorii. Clothes, shoes and bags. This is the first for clothes. Îți trebuie câteva chestii basic, o jachetă din piele clasică, minimalistă, cu linii drepte, nimic complicat, care să fie timeless și o să meargă cu absolut orice ținută. O pereche de perfect jeans. Trebuie să avem măcar o pereche de jeans care să ne vină perfect. Un sacou structurat care să se potrivească foarte bine cu personalitatea ta. Acesta o să ridice instant absolut orice ținută. O cămașă baby blue masculină, poate să fie puțin oversized, creează un vibe expensive și effortless, ca să nu pară că ți-ai dat prea mult țilița. O cămașă albă, care să fie bățoasă, de preferat din poplin. Poate să fie baza pentru o versatilitate de ținute, classy, elegant sau edgy. O pereche de pantaloni tailored sunt un must-have pentru că oferă eleganță. Măcar un trench coat. Poate să fie orice culoare și orice textură sau orice material, atâta timp cât se potrivește cu personalitatea ta. Ai o grămadă de haine, ai dulapul plin. Hai să-ți fac un mic tur al unei garderobe must-have, partea 2, unde vorbim despre bags and accessories. Măcar un ceas. Nu contează brandul, contează doar să îți vină foarte frumos pe mână, să fie mărimea corectă și dimensiunea necesară. Bineînțeles, o pereche de cercei, un colier care să se potrivească, o pălărie timeless, ochelari simpli, negri, care pot fi accesorizați cu absolut orice ținută. Bags. So, 3 bags. Big, small, medium. Culoarea trebuie să fie una definitorie personalității tale, dar de preferat culori neutre pentru a putea jongla cu ele în diferite ținute. Nu mai știi ce să faci cu garderoba ta? So we go to the third category, shoes. I love shoes. Piese care nu trebuie să lipsească din garderoba ta. Ai nevoie de o pereche de flats. Sandalele cu toc. Culori nude sau negru-alb. O pereche de stiletto nu o să te dezamăgească niciodată la absolut nicio ținută elegantă. O pereche de Adidas și albi. Sunt foarte versatili, așa că nu necesită prea multe. O pereche de ciocate sau ankle boots. E o alegere clasică. Orice femeie are nevoie în garderoba ei de o pereche de cizme care nu se demodează niciodată. Sunt două variante de femeie aici. Una care o să aleagă cizmele cu toc subțire și înalt și cealaltă variantă care o să aleagă cizmele cu toc gros și scurt. No more basic stuff, mix and match and do your outfits.